Scandal în Consiliul Local Cluj-Napoca la acordarea titlului de cetățean de onoare al municipiului. Deputatul Emanuel Ungureanu, prezent la ședință, a criticat în termen dur acordarea acestei distincții pentru Alexandru Irimie, rectorul Universității de Medicină și Farmacie Iuliu Hațeganu Cluj și fost manager al Institutului Oncologic. Este de notorietate faptul că acest domn profesor nu a fost niciodată la niciun curs. Dacă mi-a arătat vreun student la medicină care să spună acest lucru, eu o să vi-l aduc în această ședință. Este cineva care nu știe că la Institutul Oncologic ani de zile s-a luat și se ia șpagă extraordinar de mult. Un singur consilier local din partea PSD a criticat intervenția deputatului Emanuel Ungureanu. Cred că ar trebui să fie problemele unui parlamentar în România. Legat de Institutul Oncologic, poate ar trebui să discutați și cu pacienții de acolo, să vedeți câte vieți se salvează acolo și nivelul la care s-a ajuns în acest spital și prin prisma poate celui care conduce spitalul. Primarul Emil Boc a spus că are conștiința împăcată pentru propunerea pe care a făcut-o în plenul Consiliului Local. Această decizie de a propune ca toți rectorii universităților clujene să obține titlul de cetățean de onoare are această dublă motivație. Dimensiunea universității în viața Clujului și dimensiunea individuală, academică și prestigiul profesional al fiecărui rector. În cele din urmă, consilierii locali au votat ca rectorii Ioan Aurel Pop, UBB, Cornel Cătoi, USAMV, Vasile Jucan, Academia de Muzică, Vasile Țopa, UTCN și Alexandru Irimie, UMF, să primească titlul de cetățean de onoare al municipiului Cluj-Napoca.